seara, domnilor și domnilor, și bine v-am regăsit la o ediție cu totul și cu totul spectaculoasă a punctului culminean jos, labele de pe planșeul Unirii. Avem transmisiuni speciale de la scandalul șocant din centrul capitalei. Violențe și răniți, îmbrânceli în fața lui Nicu Șordan. Vă arătăm în exclusivitate momentul în care polițiștii s-au bătut între ei și după aia au sunat la 112. Nicușor a venit cu buldozerul să dărâme gardurile. Oameni întinși la pământ, au venit ambulanțele. Și iar candidații lui Soros și Coldea aruncă în aer alegerile, gafele și minciunile care schimbă scorul electoral. De ce fuge Gioară și de ce minte Lasconi? I-am prins pe amândoi candidații lui Coldea. Iar consilierul lui Lasconi a fost filmat la partidul șoșocarilor. Becali și Simion au început ofensiva. Avem imagini uluitoare. Și femeile lui Iohannis primesc funcții pe bani grei de la stat. Piedone intră și el în luptă. Ce face cu amazoanele lui Iohannis? De ce urlă Piedone pe străzi ca lupul? Ca să alunge ciuma galbenă, evident. Iar preotul Vasile Ioana mărturii emoționante după marele pelerinaj. Acestea fiind spuse, dați-vă să o privesc. Să vă prezint invitații, sunt și eu agitat că se bate miliția cu miliția în Piața Unirii. Și trecem la treabă, în studio, deocamdată, Alice Drăghici, avocata penalilor care se bat în Piața Unirii. De ce nu sunt la Piața Unirii? Păi, ai pierdut clienți în seara asta. Și de asemenea, colonelul și scriitorul Tudor Păcuraru. Bună seara, domnule colonel, să vă alătura imediat purtătorul de cuvânt al PSD, domnul Lucian Romașcanu, și colonelul Turcescu, dacă are liber de la unitate sau face ordine în Piața Unirii, ne vom lămuri. Domnul Romașcanu a venit să trăiți, domnul Romașcanu, partidul stat care acaparează planșeul Unirii a venit alături de noi, doamnelor și domnilor. Arătați-l pe domnul Romașcanu să vedeți că nu se luptă în Piața Unirii corp la corp. Are oameni pentru asta. De acolo veniți perfect. Breaking news. Tu trebuie să vorbești cu dumneavoastră, că ești în uniformă. Rămâneți pe loc, fără scandal, fără incident. Deci am lăsat să zic ție, bă, nu dumneavoastră. Avem deja doi colegi răniți, nu să ne calmăm, vă rog. Ce s-a întâmplat efectiv? Povestiți-ne ce s-a întâmplat. Atacul scavatorul peste el, de ce nu mă înțelegeți? Atacul scavatorul peste el? Eu am venit cu o dispoziție legală și am solicitat sprijinul Poliției Naționale. Nu m-am așteptat, adică nu cred că trebuie să sun ministru înainte să rogi se poliția vede să-și că îndeplinească da. Din păcate, obligațiile da. Legale. Acum suntem în situația în care primarul municipiului București a emis o dispoziție de demolare a unor obiecte care sunt pe domeniul public și în care a cerut sprijinul Poliției Naționale. Asta e situația în care suntem și acum așteptăm răspunsul de Poliția Națională. Dacă noi vrem să trăim sau vrem să trăim într-o democrație, dacă noi vrem să trăim într-o țară în care se respecte regulile, sau trăim într-o țară în care cine mai este mai puternic intră pe o pută și dă, îi dă în cap unul care e mai slab. Scandal violent în centrul capitalei, unde Nicu Șordan s-a dus, după cum am văzut, cu buldozerul să dărâme gardurile ridicate pe șantierul făcut de primăria sectorului 4 cu aprobare de la primăria sectorului 3. Colega mea Ioana David în direct de la bătălia epică de la Piața Unirii și ne face un scurt rezumat. Bună seara, Ioana! Bine v-am găsit, într-adevăr, Victor, o bătălie epică cu buldozere, cu polițiști locali, cu polițiști de naționali, deci o bătălie de toate felurile. Nicu Șordan a anunțat că nu se va da bătut și că își dorește cu orice preț să îndepărteze aceste garduri și să blocheze toate lucrările care au loc, motiv pentru care a venit prima dată la amiază cu poliția municipală, a încercat să dea jos gardurile, nu a reușit, s-a dus mai apoi la Poliția Națională, nici acolo nu a avut niciun succes, așa că ce s-a gândit, să vină el personal cu echipa lui și cu acest buldozer pe care îl vedeți în imagini. Buldozer care, iată, a provocat un adevărat scandal și mai ales a rănit două persoane care în aceste momente se află la spital, o persoană la Spitalul Floreasca și o persoană la Spitalul Universitar, cu răni ușoare cei drept, însă iată că primesc în aceste momente îngrijiri medicale, deoarece șoferul de la buldozer a acționat, iată, bineînțeles, la ordine
ele primarului general și, foarte important de menționat, șoferul de pe acest buldozer se află în aceste momente la audieri. Am văzut, iată, un scenariu de film, am putea spune, cum polițiștii se băteau între ei, practic, alți polițiști care sunau la 112 pentru intervenția Poliției Naționale, totul din cauza acestor lucrări care au început încă de noaptea trecută și care primarul general spune că sunt ilegale, însă rămâne de văzut ce se va întâmpla. Pentru un moment știm sigur că acest scandal va mai dura mult și bine, deoarece nimeni nu se lasă bătut. Primarul Nicuș Ordan încă se află aici, poliția locală este aici, poliția municipală și inclusiv jandarmeria. Mulțumesc mult, Ioana. Violențe și răniți, după cum a spus colega mea, și îmbrânceli în fața primarului general Nicuș Ordan. Doi oameni au fost răniți în urma altercațiilor violente. Bianca Chivu este și ea acolo și ne povestește. Bună seara, Bianca! Bună seara, Victor, bun găsit, doamnelor și domnilor. Vorbim despre altercații, îmbrânceli și lovituri cu buldozerul, dacă am putea spune așa, în contextul în care două persoane au fost rănite. Au venit aici la fața locului medici, undeva la 5-6 mașini ale salvatorilor. Am văzut aici pe planșeul Unirii. Le-au acordat inițial îngrijiri la fața locului și ulterior i-au transportat la spital. Unul dintre ei este transportat la Spitalul Floreasca, iar unul la Spitalul Universitar. Acolo vor primi îngrijiri medicale de specialitate și se va stabili exact cât de grav au fost răniți. Vă spuneam că vorbim despre îmbrânceli, pentru că de altfel și după momentul în care aceste două persoane au fost rănite și transportate la spital, în continuare s-au îmbrâncit între ei și vorbim aici despre polițiștii de la Capitală și polițiștii de la sectorul 4, dar și angajații care lucrau aici pe planșeul Unirii. Iată, vorbim despre îmbrânceli. În continuare situația este ușor tensionată în contextul în care primarul Nicuș Ordan este în momentul de față în mașină, spune că va da câteva telefoane și apoi va ieși la declarații. În schimb, în jurul mașinii lui Nicuș Ordan este plin de oameni, oameni care vor să îi ceară lămuriri cu privire la această situație. Clar. Domnilor, domnilor, fostul primar al sectorului 5, candidat la Senat în partea Partidului Social Democrat, Cristian Popescu Piedone, fost primar de două sectoare de capitală, este alături de noi. Bună seara, domnule Piedone! Să trăiți! Asta a fost declarația în exclusivitatea domnului Piedone pentru noi? Sau nu ne aude? Ziceți-vă și mie ceva, nu mai faceți pom să facă ca lucru. Deci, domn Piedone, mă auziți? Faceți-mă legătura omului. Domn Piedone, mă auziți? N-aud nimic. Păi să mă sune. Tocmai vă spuse că n-aude nimic omul. Hai că mă duc cu avocata penalilor aici. Hai să mergem direct acolo. Zice, nu mai e timp de noi. Cine e mai penal acolo? Vitin. Toți sunt la fel. Deci nu, e acolo, e de spital. De dar nu mai bine nu să băteau caranii cu sportivii și cine câștiga construia acolo și termina în bulții? Dar îți dai seama că oamenii ăștia se luptă pentru binele tău? Da. Deci ca să-ți fie ție consolidat planșeul ăla mai repede, pentru mai bine. Pentru privilegiu de a cheltui 150 de milioane de euro. Pentru siguranța ta. Ca oamenii care... Aici dezavuiești, adică cum toți ar fi la fel, sau mă rog, toți suntem la fel. Da. Ideea este că de data asta nu sunt doi la fel. Deci domnul Misu, cineva, e balamuc. E balamuc, dar este că asta îmi place. Când mai vin la televizor cu câte un coleg de la PNL-ul, n-aveți în seara începe asta, să strige la mine, după care moderatorul spune, uite că vă certați, că... Nu, nici aici nu e la fel. De nu, ce? Stați un pic că ne lămurește omul care știe administrație. Da, să vedem dacă ne aude acum. Bună seara, domnul Piedone, acum auziți? Bună seara, domnul Piedone, acum auziți? Vă aud. Să trăiți! Să trăiți bine, cu toată lumea. Cu toată lumea. Spuneți-ne, domnul primar, unde e dreptatea în talerul ăla, în care taler al justiției în momentul ăsta în care se petrece bătălia epică de la Piața Unirii? Cine are dreptate, Băluță sau Nicușor? Domnule Ciutacu, ca un vechi administrator al administrației locale, pot să vă spun un singur lucru. Pericolul este iminent. Atâta timp cât nu lasă a se consolida un pericol iminent,
va răspunde direct și personal primarul general Nicu Șordan. Daniel Băluță a vrut și vrea binele bucureștenilor. Lăsați Bucureștiul să se dezvolte. Chiar dacă în seara asta am văzut circul este un circ grotesc care se întâmplă astăzi între administrațiile Bucureștiului. Ce vină are bucureștenii dacă un primar general nu emite o autorizație în regim de urgență pentru a consolida un pericol iminent? Bun, întrebarea... Că nu a venit din partea domniei sale acest proiect? Întrebarea pe care o puneți dumneavoastră e validă, domnule Piedone, însă întrebarea pe care o pun eu și, dacă vreți, mă fac eu purtătorul de voce al domnului Nicu Șordan, nu mă simt foarte confortabil, de asta e viața, trebuie să mai faci niște lucruri în meseria asta din când în când. Poziția domnului Nicu Șordan este că, indiferent cât de iminent ar fi pericolul, nu poți să construiești fără o autorizație de construire emisă de autoritatea publică locală care are în proprietate sau în administrarea respectivul teren. Adică avea dreptul să-i dea Robert Negoiță autorizație de construire lui Daniel Băluță pe un teritoriu care înțeleg că ar fi administrat și în proprietatea Primăriei Generale a Capitalei? Domnule Ciutacu, nu, este la Apele Române teritoriu. Nebunii sunt peste tot. Așa e. Important e ca acei oameni responsabili de viața oamenilor care au fost aleși să-și dea mâna, indiferent de coloratura politică. Acolo este un pericol eminent. Experți și-au spus cuvântul. Faptul că primarul general face acest circ este doar în defavoarea lui. Ferească Dumnezeu de nenorocire. Ce se întâmplă? Cine va răspunde? Vreți să vedeți un colectiv la Piața Unirii? Nu. Nu mai cred că trebuie să trăim prin aceste clipe de groază. Le-am trăit și le-am simțit personal. Indiferent de coloratura politică, cu toții suntem în slujba cetățenilor. Eu nu știu, legiuitorul își va spune cuvântul. Dar astăzi, cei care și-au asumat responsabilitatea, Daniel Băluță, Robert Negoiță, sunt cei care țin cu bucureștenii. Domnul Nicu Șordan este actualul primar general al Capitalei, ales. Păi... Ar trebui să se intereseze direct de soarta bucureștenilor. Domnule Piedone, vă rog să rămâneți alături de noi pentru că adunarea aia care părea spontană tinde să degenereze și să capete conotații politice. Roxana Ciucă și Cătălin Grădinaru sunt acolo și ne spun de la fața locului cine încearcă să deturneze politic mișcarea, repet, prezentată drept spontană, generată de altercația dintre oamenii primarului Nicu Șordan și cei ai primarului Băluță. Bună seara, dragilor! Bună seara, Victor! Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor! Suntem într-o transmisiune specială de aici, din punctul zero al Capitalei. E o adevărată desfășurare de forțe și vă arată colegul nostru operator în aceste momente, poliție, pompieri, jandarmi, cei de la Smurt. În momentul ăsta trebuie să știți că s-a deschis deja un dosar de cercetare penală pentru distrugere și alte violențe. Acum vedem dacă Băluță și Nicușor se vor acționa sau nu în instanță. Până una alta, șoferul buldozerului, doamnelor și domnilor, este în centrul vechi, la poliția de aici, din centrul vechi, pentru a aduce explicațiile necesare. Iar doi angajați de la primăria sectorului 4 sau muncitori, înțelegem că sunt transportați, unul la Floreasca și celălalt la Spitalul Universitar. Lucrurile au degenerat, Cătălin Grădinaru, aici. Vreau să ne explici concret ce s-a întâmplat din punctul tău de vedere. Băluță vine și spune, domnule, eu am autorizație, pot să construiesc acolo. Nicu Șordan vine și spune, nu există această autorizație. Știi ce văd eu aici? Văd ceva care mi se pare o premieră, poate pentru Europa. Să bat două poliții locale. Practic, poliția sectorului 4 se înfruntă cu poliția lui Nicu Șordan. Totul pornind de la niște lucruri care, bă, după părerea mea, puteau fi rezolvate foarte direct într-o negociere sau altfel. Faptul că s-a intrat
cu buldozerul în doi oameni. De ce ne faceți mafioți? De ce ne faceți mafioți? Dumneavoastră, de ce va chema Clotilde Armand? Va chema Clotilde Armand, a postat, a chemat Clotilde Armand, a pus pe Facebook Clotilde Armand să veniți la o plimbare? Sunteți de la rezist? De ce ne jigniți? Adică e un protest. Planul sportivilor, poliția locală, nu reprezentați nimic. Doamne ferește, așa ceva. Vedeți că sunt niște acuzații, stimate domnule, extrem de grave. Chemați-mă în judecată, am avut nicio problemă, oricât. Omul și-a exprimat punctul de vedere și noi vă iubim, sănătate și virtute. Bun, pentru că sunt reziști în partea cealaltă. Nu contează cine or fi ei, lasă că e bine că să-și exprime punctul de vedere. Ce am văzut aici, repet, este o premieră absolută. Două poliții locale care se înfruntă, după aia o chestie cu un buldozer care a intrat peste doi oameni. Și acum văd că s-a... Mergem un pic în partea cealaltă, USR-ul de acest prilej, ca să, că e bun în campanie, au sesizat perfect din perspectiva lor, înțeleg foarte bine, s-au mobilizat și evident că sunt de partea lui Nicușor Dan. Ți-am zis, aici încă niciun habar n-am cine are dreptate. Am văzut la conferința de presă a lui Boluț, a prezentat niște avize pe care... Să vedea dacă el spunea că sunt legale. Domnul Nicușor spune că nu sunt legale. Dar astea sunt mai puțin importante, părerea mea. Hai să întoarcem un pic camera ca să arătăm ce e aici. Aici e nebunie, sunt sute de forțe de ordine. Sunt... Și în partea asta, ce vedeți dumneavoastră în imagini, toți ăștia sunt cei de la Reziș. Chemați aici în stradă, iată de Clotilde Armand. A ieșit Clotilde Armand, că iese și apoi la plimbare. Acum, repet, înțeleg foarte bine atitudinea USR-ului. A găsit fisura, e campanie. Foarte bine, ceea ce aștept eu este o rezolvare pașnică. Nu știu dacă e normal să intre cineva cu buldozer în doi oameni. Pentru mine asta este problema principală. Hai să mergem să-i căutăm pe cei de la Rezist care au venit aici și să-l susțină pe Nicușor Dan. Pe domnul Zeidler aici. Hai să vedem. Bună seara. Domnul Zeidler, spuneți-ne, de ce ați venit dumneavoastră aici? Ce s-a întâmplat? Care este esența problemei? Eu am venit să văd ce face poliția română, dacă e prezentă și dacă își face treaba, într-o situație în care înțeleg că există o încăierare între două poliții locale pe baza unei autorizații de construcție ce nu există. Și cum vedeți rezolvarea acestui conflict? Cu violență sau fără violență? Niciodată n-am fost adeptu violență. Știți de ce vă întreb? Că s-a întâmplat un incident cu un buldozer care a intrat peste doi oameni care probabil Ghiță, vino în țară, fugarule! De asta vă întrebam de violență. La incidentul cu... Nu am fost prezent, dar înțeleg că situația nu e tocmai așa cum o descrieți noastră. Ne întoarcem în doar câteva secunde. Incredibil. Vedeți în continuare imagini de acolo, dar cu cine avem legătura? Lămurește-mă și pe mine, ca să nu fac o gafă. Domnul Cristian Popescu Piedone este în continuare alături de noi. Domnule Piedone, nu vi se pare spectaculos că fix aia care erau în stradă și s-au strâns ca la un semn, după tragedia de la colectiv, împotriva dumneavoastră, generează o asemenea acțiune, repet, presupus spontană și în cazul ăsta? Și tot înainte de niște alegeri? Atunci au trebuit să moară oameni. Acum nu mai trebuie. Prevenția trebuie respectată. Dacă acolo avem expertize că acest planșeu este eminent un pericol public, nimeni nu are dreptul să se alinieze împotriva voinței realității. Am trăit aceste clipe în experiența mea de peste 30 de ani în administrația locală, în chioșcariada lui domnului Traian Bărsescu. Am fost martorul în care astfel poliția locală a sectorului 6 se bătea cu poliția locală a municipiului București sub comanda domnului primar general. Pe vremea aceea eram inspector general și consilier în cadrul Consiliului General al municipiului București. Traian Băsescu a dat o dispoziție de demolare a unui mega chioșc P+2 la piața Crângaș. A trebuit să vină personal Traian Băsescu cu acel folclor care a fost real cu mine de față când
a aplicat un cap în gură respectivului cetățean care deține acel chioșc. Eu atunci când inspector general al primăriei sectorului 6 m-am opus demolării acelui chioșc pentru că avea toate autorizațiile de funcționare în legalitate. Am înțeles până la sfârșit acest lucru. Dar vorbim de un chioșc. Aceste conflicte ar trebui să dispară. Democrația înseamnă suveranitatea oamenilor, suveranitatea celor care ne-au votat și ne-au reprezentăm în evoluția noastră în fața cetățenilor. Nu avem voie să cârmim o secundă din ceea ce ei ne-au investit cu încrederea noastră. Faptul că astăzi Nicușor Dan se privilegiază de această neemitere a unui autorizații în regim de urgență, în care Comitetul Situațiilor de Urgență pe municipiul București și al sectorului 4 a emis că este eminent pericol public, domnul primar general trebuie să se supună. Informație de ultimă oră, premierul Marcel Ciolacu intervine pentru detenționarea acestui scandal ridicol. Marina Cioacă în direct alături de noi. Bună seara, Marina! Bună seara, Victor! Bine v-am găsit, domnilor și domnilor! O reacție de ultim moment a primului ministru Marcel Ciolacu, care, printr-o postare pe rețelele de socializare, face un apel public atât la primarul capitalei Nicușor Dan, cât și la primarul sectorului 4, Daniel Băluță, să pună capăt acestei confruntări și să revină la masa dialogului, pentru că siguranța bucureștenilor nu trebuie să fie un motiv de dispută politică. Spune Marcel Ciolacu că într-o democrație consolidată, dreptatea nu se face cu buldozerul, ci prin instituțiile statului. Iar dacă o parte este nemulțumită, atunci avem instanțe de judecată și că așa este normal. Prin urmare, spune Marcel Ciolacu că el este de părere că toată lumea trebuie să se calmeze în această problemă a planșeului de la Piața Unirii, pentru că au fost deja oameni răniți, și mai spune premierul că, într-un final, ambii primari urmăresc același lucru, adică siguranța bucureștenilor, pentru că nu este vorba de cine strigă mai tare, ci este vorba despre București, capitala României. Mulțumesc mult, Marina. Robert Turcescu, în primul rând, trăit, servim patria, credință și devotament. De la dreptatea cu ranga am trecut la next level, la dreptatea cu buldozer. Nu, e parte politică. Stai puțin aici. Ce se întâmplă la Piața Unirii? O să asistăm la solidarizarea cu Nicușor Dan, înțelegi? Este la asta preambulul PSD-ul o să fie nenorocire curată. Și toată lumea va fi anti-PSD. Bineînțeles. În cât timp ajung liberalii din stradă lângă Nicușor Dan? Dar nu numai liberalii, deci toți se ia pentru care Nicușor Dan a dat semnătură. Orban, liberalii și Lasconi, înțelegi chestia Lasconi. Și se va face meeting, o să vedem meeting ca la, cum să spun, Piața Universității. Numai se va muta la Piața Unirii. Pe planșeu, că tot s-o să cadă. Ai văzut deja pe echipa de filmare de la România TV. Normal. Da, așa era și la ordonanța 13. Nicușor Dan are o mare problemă în momentul de față. Așteaptă o decizie în alte curs de casație și justiție pe 22 octombrie. Mai avem o săptămână. E complicată. S-ar putea, dacă se dă cu ciocănelul, domnul Nicușor Dan să fie out în funcția de primar general al capitalei. Deci trebuie toate lucrurile astea puse unul lângă altul. E pe tot terenul, Victor. Încearcă să-și producă un scut politic. Da, nu e o simplă păruială momentul acesta între poliția de sector 4 cu poliția locală. Și atunci întrebarea e de ce insistă Băluță să-l facă victimă pe Nicușor? Să faci victimă, ca să nu facă Nicușor victime oameni. De-aia insistă Băluță să-l facă victimă. Iertați-mă, e ceva dubios. Ați avut dreptate aici, poate că undeva... S-ar putea să vă puneți iară toată clasa politică. Păi cum să spui clasa politică împotriva voastră? De ce s-o pui în cap? Din obișnuință, ca să faceți la fiecare alegeri. Bun, dar acum vorbim calm și frumos. Vă zic următorul lucru. Ziceți-mi. Avem punct de vedere al respectului tehnic, da?
din 27-a noua, domnul Nicușor Dan urlă că n-are expertiză, are expertiză în care spune... Domnul Romașcan, poate Gonce, totuși ai ideea că întreaga... Nu la punctul în care nimeni nu mai dă două... Nu mai contează planșeul, dar nu mai e expertiză. Frânarul este Nicușor Dan versus Bănuță. Noi credem în acest moment că Nicușor Dan are tracțiunea pe care a avut-o indirect la alegeri. Și acum lumea se va solidariza cu Nicușor. Păi știți cum se va solidariza cu Nicușor? Toți cei care le-a dat semnătura au o problemă acum. Pentru că din perspectiva utilității demersului domnului Băluță, care are autorizație de construcție de unde trebuie, are protocol cu Primăria Generală din 2022 în care spunea că ăla stă să cadă, are banii să facă lucrarea respectivă. Și vine, că nu era grânarul Europei, ăsta e frânarul Europei, după ce i-a scos palmierii lui Robert Negoiță, acum dărâmă gardurile lor. Eu nu cred că mai funcționează această victimizare a unui Nicușor. Nu poate. Eu vreau să punem lucrurile, cum să spun, să nu ne... să stăm așa puțin. Hai să gândim, în cheie politică, că aici eu sunt de acord cu Robert, că n-are nicio legătură cu administrația. Deci Nicușor Dan are un verdict, care atenție, la Înalta Curte de Casație și justiție și Alice Grăghici nu se întâmplă prea des să fie amânat. A fost amânat. Deci s-a pus un pic de frână. Situația aia cu decizia în alte curți este o chestie destul de delicată pentru Nicușor. Pur și simplu, pe 22, s-ar putea să-și piardă mandatul. Ar putea avea Nicușor Dan la momentul ăla să iasă să spună: auziți, băi, nenorociții, m-au dat jos că l-am oprit pe Băluță. Păi vezi că am ajuns. Păi vezi că ajungem ușor. Deci nu știm cum va fi decizia, dar dacă se va întâmpla așa, el e suficient să spună, nu pentru incompatibilitate și raportul anima, ci ca să iei banii din contractul ăla finanțat de guvern. Păi deja asta e hitul, Alice. Deci Nicușor își pregătește în acest moment victimizarea în eventualitatea verdictului din 22 octombrie. Foarte interesant, domnule colonel Păcu? Despre ce n-ai mai vorbit? Aveți dreptate, eu sper că oamenii nu se bucură. Ok, țineți-vă un pic, domnule senator și Robert. Păi restul, că sunt niște oameni care depind de deciziile acestor cetățeni. Eu, în calitatea mea de mic masochist, sunt, am follow pe toți reziștii ăștia, inclusiv pe influencerii lor și pe oamenii politici afiliați la USR, reper la ce dracu nu știu ce. Și văd de ani de zile cum acționez. Când le vine mesajul standard, toți pleacă cu același mesaj standard și, nu, e o comuniune de idei care tinde să devină opinie politică determinantă în economia jocului. De această dată, după ce o vreme au fost răvășiți, din nou au același hit. Băluță, clanul sportivilor, contract de 150 de milioane de euro, nu prin PNRR, ci finanțat de guvern, deci bani de furat, avans de 20% ca să-i dea Băluță lui Erbașu, care construiește în toată țara, dar s-a împiedicat în planșeul Unirii. Deci e clar, din punctul meu de vedere, nu știu, contraziceți-mă dacă greșesc, chestia asta e o chestie pregătită, coagulată și care acum e trimisă să bubuie în Piața Unirii, că așa s-a nimerit. Trebuie să vă spun că, din punctul meu de vedere, primarul general are dreptate. Haideți să gândim ca niște matematicieni. Planșeul ăsta a fost făcut acum 90 de ani. Da. A trecut prin 3 cutremure majore, 40, 77 și 90. S-a săpat pe sub el 2 stații metrou și un pasaj auto, nu? Da. Deci a fost zdrucina bine. Păi mie mi se pare absolut clar că ăsta nu se surpă. Planșeul ăsta, dacă ușor. Se prăvale. Iar dacă se prăvale, o să avem 2 stații metrou pline, plinuțe, inundate și un pasaj rutier cu vreo 50-60 de automobile inundate. Păi, scafandrii o să scoată de acolo o cadavră umflată vreme 3 luni de zile. Dar nu-i nimica. Domnul primar general le va da fiecare loc de veci din fondurile primăriei. Dom'le, trebuie să înțelegem o chestie. Oamenii ăștia care se adună acum haită ca să apere acest punct de vedere care nu poate fi apărat, sunt, în general, manevrați de niște ONG-uri care au niște fonduri despre care nu știm nimic. Dacă e numai ONG-ul, iertați-mă, pentru că eu văd și, repet, reprezentanții unui partid politic și, cum spunea Robert, te aștept pe reprezentanții celorlalte partide politice. Nu e tocmai partid politic. Mie mi se pare destul de gașcă. Adică aici este o chestiune așa de fuziune între așa zisa lume ONG-istică, societate civilă. Dar cineva întreabă pe ăștia de unde au banii? Păi dar ce, ai nevoie de bani? Te duci cu metrou până în piață. În momentul de față, că asta poate nu înțeleg cei de la PSD, ce li se întâmplă în momentul ăsta, da? Nu, este Nu cred că nu înțelegeți.
Deci singurul care poate coagula o mișcare anti-PSD, una d-aia, înțelegi, de genul ordonanța 13, noaptea ca hoții, cu tare, este Nicușor Dan. De ce? Că domnul Ciucă nu poate, că domnul Orban nu poate, că doamna Lasconi nu poate. N-au. Nicușor Dan are această credibilitate. Da, Nicușor Dan nu e vorba de credibilitate. Nu, are... E vorba de emoție, Dan, treaba. Deci Nicușor Dan vine și spune, uite, că veniți voi să furați banii și să dărâmați pasajul Unirii și, apropo de ce spunea Robert, cu largul sprijin al lui Daniel Băluță, care face, din punctul meu de vedere, o treabă admirabilă în sectorul 4, dar noaptea ca hoții. Da, de ce pentru că s-a dus la 12 noaptea, ca să aibă Nicușor ce striga noaptea ca hoții. Da. Spre exemplu, apropo de imagine, domnul Rămășcanu, dumneavoastră dintre toți PSD-iști, dar nu vi se pare normal sunteți să cam unicul care a lucrat în zona asta de imagine, de nu știu ce, și vă pricepeți. Hai că nu, ne cunoaștem de atâta mari de vreme. Pricep, sau nu știu dacă se nu pare, intuiți? Nu mă pricep la tipul ăsta de politică cu oameni ca Nicușor. Păi normal că s-a dus Băluță, stimați telespectatori. De ce la 12 votați, până la urmă. Normal că s-a dus noaptea la 12 să nu încurce traficul când pune gardurile. Normal că domnul Nicușor Dan, ca să nu mai spun cum i-a spus, a umplut orașul de gropi și nu se mai circulă pe nicăieri și acum nu vrea să repare ceea ce s-a înțeles cu domnul Băluță în 2022 prin protocol cu primăria. Păi și atunci de la ce s-au luat? Păi nu știu de la ce s-au luat, de la ceea ce încearcă, probabil ce spune Robert Turcescu, să se întâmple. Eu nu știu câte șanse au să se întâmple lucrul ăsta. Eu nu zic că nu poate fi un scenariu. Pot să spun cu certitudine, apropierea sentinței lui Nicușor Dan îl pune pe el în situația de a se prezenta ca o viitoare victimă. Dar aici e vorba de administrație. Nicușor Dan n-a făcut nimic, sau cel puțin nu știu eu pe unde trec, Daniel Băluț a făcut de toate pentru toți în cele... Și big surprise, Nicușor Dan a fost votat de cetățenii capitalei în proporție de 47%. Cât a fost vot? Contează mai puțin. Nu. Serviciile le-au băgat bucureștenilor sub nas flacăra violetă și au uitat ce catastrofal a fost primul mandat al Nicușor Dan. 4 ani catastrofali. Nici măcar parcurile nu l-au îngrijit. Eu sunt ultimul care poate fi bănuit de simpatii la adresa lui Nicușor. Ce, n-a furat, dar nici n-a făcut. Cu toată dragostea, 47% au pus tampila pe el. Asta cu servicii, cu flacăra violetă, cu firea contracandidat, cu ce vreți dumneavoastră. Este primar general în exercițiu și dacă nu-l ajută înalta curte de casație și justiție, va rămâne încă 4 ani de zile de unde își va construi Alice platforma de prezidențiabil. Asta ați votat, asta aveți. Poți să spun și eu două vorbe? Te rugăm. Bătălia, de la bătălia epică de la Piața Unirii, te rog frumos. Nu e nimic întâmplător ca moment ales, nici din partea domnului Băluță, care a demarat lucrarea cu o lună înainte de începerea campaniei electorale, în condițiile în care avea proiectul ăla și de toate studiile de rezistență gata de ani de zile, și dumnealui nici nu e primar de cât de mulți ani de zile, nu e întâmplătoare nici reacția lui Nicușor Dan, tot în zona campaniei electorale. Domnul Băluță, dacă mai aștepta 2 luni să treacă nebunia cu campania, filozof rămânea. A pornit acum chestiunea asta ca să, pe bună dreptate, nu, să spună, iată, deci doi primari PSD, eu și Robert Negoiță, facem în așa fel încât să nu vă cadă Planșeul Unirii în cap. Bineînțeles că demersul e foarte bun și e lăudabil. Nicușor Dan e pe tot terenul. Îi susține pe toți, pentru că are nevoie de susținerea lor. Nu știe dacă și de unde i-ar veni susținerea, părerea mea e că de nicăieri. Oricum nu din zona asta, Lasconi, Ludovic Orban și Nicolae Ciucă. Clar. Susținerea, dacă va veni, mă refer la siguranța mandatului lui de la Înalta Curte, confirmată, de fapt, de soluția de la Înalta Curte, va veni din alte zone mai apropiate de ce știți dumneavoastră din activitatea profesională, domnul colonel. Zici că se implică securitatea? Nu, nu se implică nimic. Eu credeam că s-a retras din Băluță, dacă nu vrea să facă un rău în momentul de față... Încleștarea este, vă mai spun din punct de vedere juridic, de ce Băluță... Nu da, ordonați! Da, iertați-mi! Dați un pic de... Uitai, domnul Piedone alături. Ia ziceți-mi! Vă rog, domnul primar! Cade! Domnule Ciutacu! Da? Domnule Ciutacu! Cade! Da? Eu pot să vă spun un singur lucru. Raportat la ce spunea stimabilul domn Robert Turcescu. Vă rog! În așteptarea sentinței domnului primar general. Eu, ca primar încă în funcție, pentru încă 2 săptămâni, de 30 de ani în administrație, cum este posibil ca primarul general, indiferent cum s-ar numi el, să poată să semneze în numele altor directori
și să nu existe conflict de interese sau abuz. În alta curte, dacă astăzi în România există lege, nu are alt verdict. Pentru că dacă se va întâmpla și Nicușor va rămâne încă primar general, eu și toți primarii din România poate să semneze, să dăm afară toți directorii, nu ne interesează de nimic din aparatul propriu, poate asta e o economie, dar să semnăm astăzi, eu, în numele, cum a semnat, în locul directorului de la Alpap, în alte multe funcții pe care i-a destituit și a semnat ca primar general direct, neaducându-și înlocuitor pe responsabilitatea fiecărui director care l-are în aparatul propriu, mă face pe mine și pe viitorii primari să semnăm la fel, să nu mai avem nevoie de directori și, prin puterea exemplului, dacă în alta curte va decide că el are dreptate, înseamnă că nu numai democrația administrației locale. Ne-am dus cu totul și ne facem cu toții de râs. Păi, nu aștept decât dreptate. Ceea ce se întâmplă astăzi la Unirea este o frustrare a primarului general, care nu a venit această consolidare și punerea în protecția cetățenilor din partea domniei sale. A venit din altă coloratură politică și finanțare și absolut tot. Dar noi nu avem treabă cu coloratura politică. Ne interesează decât siguranța cetățeanului. Domnule primar general, luați recreație puțin și reveniți în apele dumneavoastră. Chiar dacă vreți să strângeți toți reziștii pe planșeul de la Unirea, vă dau un sfat. Nu-i chemați pe toți, că se poate surpa. Domnule primar, suntem în pragul debutului oficial al unei campanii electorale care să anunț a fi cel puțin spectaculoasă, ca să fiu foarte măsurat în termen, cea pentru parlamentare și cu precădere cea pentru prezidențiale. Sunteți pregătit, dincolo de, hai să spunem, talentul dumneavoastră de a supraviețui tuturor luptelor politice, pentru o asemenea bătălie de proporții cu asemenea miză uriașă? Sunteți și candidat la Parlamentul României în județul Giurgiu. Da, astăzi mi-am depus candidatura, sunt locul 1 la Senatul României pentru județul Giurgiu. Oh, felicitări! Un județ bolnav, un județ galben, îmbolnăvit de culoarea galbenă, și atunci când ești galben înseamnă că ai probleme cu ficatul. O ciroză galbenă s-a năpăstuit asupra Giurgiului. Și dumneavoastră sunteți doctorul care vindecă județul Giurgiu de ciroza galbenă? Am văzut dictatori, dar dictatorii au rămas în istorie. Sunt dictatori, cum își pot permite ca în județul Giurgiu, cel puțin, și în multe alte județe, să interzică liberul arbitru, cetățeanul. Cetățeanul care trebuie să fie vecheze asupra democrației reale. Lăsați-l să voteze. Păi cine nu-l lasă? Poate în județul Giurgiu primarii PNL, luați prin șantaj la alegerile locale să interzică banere, să interzică afișajul de la contracandidați. În Constituția României scrie clar: lăsați oamenilor să fie aleși, dreptul de a fi ales și a vota. Da. Lăsați-l pe cei mai buni să câștige. Nu amenințați oamenii. La fel se întâmplă și astăzi la Piața Unirii. Ce vor crede că vor reuși? Nimic. Noi ne batem. Orice putem face în politică, dar când pui mai presus interesele personale decât siguranța cetățeanului, ești mic. Mitică, Nicușoare, ești mic. Păi,
Spuneați ceva astăzi într-o intervenție pe care ați avut-o mai în jurul orei prânzului, că vă bateți ca lupii sau vă bateți cu lupii? Că aia n-am înțeles eu exact cum stă treaba. Domnul Ciutacu, știți bancul ăla cu lupii? Nu știu. Lupii se privesc în ochi, nu se miros la coadă. Bun. Opa. Adâncă. Ce bancă? Păi bun, dumneavoastră înțeleg că sunteți lupii, dar îi las cine sunt în povestea asta, că trebuie să aibă un tâlc adresarea pe care... Șacalii, nu? Tot lupii. Nu, mielușei, nu e o problemă, nu e nicio problemă. Noi ne vom duce... Noi ne vom duce steagul, cu sau fără voința lor. Atâta timp cât actualul guvern, sub conducerea domnului premier Marcel Ciolacu, a stabilizat țara, viitorul, țara asta este săracă, domnule Ciutacu. Are nevoie de social-democrație reală, chiar dacă avem nevoie de reforme liberale. Dar împreună, ori înțeleg acest lucru și toți oamenii trebuie să se unească pentru interesul României, ori oamenii îi vor electrocuta la vot. Văd că doamna Clotilde a scris pe... Ziceți, a fost acolo, la fața locului. A fost la fața locului, îmi pare rău. A scris pe Facebook, probabil eu cu știrile mai în urmă, că am fost știrile. Și a scris pe Facebook că zice să plimbe până la Piața Unirii. Și s-a plimbat, a dat declarații. Eu ce vă spusei? Eu alături cred... de doamna Clotilde se află domnul Zeidler, alături de domnul Zeidler se află ONG-urile prietene, alături de ONG-urile prietene se află influencerii media și toată lumea ca la ordonanța 13, domnul Mășcar. Eu sper ca Daniel Băluță, care are dreptatea cu toate documentele cu el, să sesizeze aceste lucruri, să încerce să găsească o rezolvare calmă a situației. Păi dar pentru o rezolvare calmă e nevoie de două părți, domnul Mașcă. Cel puțin el, cel mai deștept cedează. Domnilor, până la urmă, care este contextul acestei discuții? Domnilor, care este contextul acestei discuții? Contextul acestei discuții e că să pregătesc... politica sau ne interesează siguranța cetățeanului? Ne interesează siguranța cetățeanului? Păi dacă experții din lume, toată lumea spune situațiile de urgență, ISU și toată lumea spune că este un pericol iminent. Cine ești tu, mă, Nicușoare? Primarul general Capitale, domnul care primar, are capacitatea de a mobiliza poliția și de a ridica gardurile puse de primarul de sector Băluță. Terenul ăsta este chiar acum Planșeu. Dar dacă pică dracul Planșeu, terenul este al companiei Apele Române. Care ține de Ministerul Mediului, nu? Bineînțeles, compania Apele Române nu dă autorizare de începerea lucrărilor, aviz, da? De ce? Deci sunt două instituții care nu i-au dat aviz lui Băluță, Apele Române și Metrorex. Apele Române mai e vorba ta ce ai spus-o, da? Apele Române funcționează în subordinea Ministerului Mediului, da? Da. Care e la feche de la PNL. Hai mă, bravo! Ia, deci peneliștii se alătură reziștilor și vom avea... poporului și Planșeului. Poporului care salvează Planșeul de la Piața Unirii, de rămân deci candidatul, da? PSD la deci prezidenția României. Deci terenul nu e al nicio primărie a sector 3 sau al Nicușor Dan PMB. Domnul Ciutacu. Da? Este al Apele Române, care Apele Române țin lucrurile în loc de multe luni de zile. Metrorex-ul nu știu care e treaba lor, că ei sunt de Ministerul Transporturilor. De ce o măcăne de atâta vreme? Domne, stai să vedem, stai să studiem, să nu ne afectați traficul feroviar la compania noastră. Apele Române sunt aia cu digurile care aia au cedat care n-au mai făcut zile. Niciun dig și le-au dărmat și pe alea care erau, că nu erau bune. E clar. Adică, hai să o luăm cu începutul, da? Și ăștia nu vor da acum, în perioada asta, nicio și autorizație pentru începerea. Eu cred că domnul Turcescu are dreptate, se face constructul de dreapta. Da. Ce dracu, domnule, dacă nu v-ați luat consultanți prost, trebuia să ne angajați pe mine și pe Ciutacu, că vă desenam la un dat. Nici atâția bani. N-aveți atâția bani, adevărul că, într-adevăr. Asta pe economie, vă descurcați. Hai că vă mai zicem și eu, David. Da, nu, noi n-avem tare, mă rog. Aici e mai marea mea inimă, dar poate intri legătură telefonică direct. N-aș vrea să fiu răutăcios, dar eu n-am participat la nicio campanie care să se soldeze cu vreun... Puneți-vă la valiera, domnul Mașcan, care să se soldeze cu un eșec. Așa că ăștia probați în luptă care au pierdut toate alegerile la care au
fost consultant, să numai bun să fie și la PSD. Se îngroape. Asta rămâne marele mister. Ce l-a apucat pe Băluța azi noapte la 12? Ce l-a apucat? Hai mă, că v-am spus mai clar dacă v-am explicat eu cine vreți. Păi mai zic odată. E și PSD-ul în campanie și a zis, domne, uite, noi muncim pentru București. Cum să muncim? La planșeu? Bă, dar dă-o dracu, pune panseluțe, fă ceva. Acum de ce nu retrage gardurile? Uite, Băluță, de ce nu îi lasă noastră? Ăla când i-a smuls palmierii, era tot în campania de la locale lui Robert Negoiță, dar pusese și omul doi pome acolo, oricum s-ar fi veștejit până acum, da? Dar pusese și el acolo, trei palmieri. Dar uite, eu în locul lor făceam așa. Pax, mulge, aruncă-i. Adică numai rele de-astea, dar tot... Am o întrebare. Din moment ce domnul primar general este atât de încrezător în soliditatea planșeului, de ce nu se uce, domnule, își pune cortul și păi acolo, a zis că stă peste noapte, dar e perfect. Și deasupra doarme lui, acolo, primarul general e alături de sinistrații din Piața Unirii, doamnelor și domnilor. Luăm o extrem de scurtă pauză, după care revenim spectaculos. Candidații lui Soros și Colde aruncă în aer alegerile, gafele și minciunile care schimbă scorul electoral. De ce fuge Joană și de ce minte la Sconi? I-am prins pe amândoi candidații lui Coldea, iar consilierul lui Sconi a fost filmat la partidul Șoșocarilor. Rămâneți pe el.